mă numesc. Nu merge asta. Să-ți puțin. Apa, da, merge. Numesc Alese și acum am uitat la la niște videoclipuri cu diamante. Și acum noi o să testăm dacă e adevărat sau fals. Deci, intrați pe Costel. Dați că o să vă arăt eu. E un băiat care e foarte drăguț. Ne-a spus și el, dar o să vă spun după ce terminăm cu astea. Îs doar două. Adică una aici și una o să vă arăt. Am 26 de diamante. Pentru că am 3 clase. Intrăm aici. Dăm aici. Stați puțin că eu o să scriu puțin mai greu. Pentru că am aici o foaie și vreau să scriu corect, ok? Deci, A, F, unde este mă F? F, T, E, R. Stai să văd și eu unde e R-ul, că eu am aici scris negru și de-aia. Uite-l aici. After, P. Stați că am scris ceva. P. A. Încă un R. Tu și I. Tu și I. Hai să vedem. Da. Hai să mai scriu încă o dată, dar s-a răscris. Nu asta. Că uneori îți dă și cu scris roșu, dar nu-ți dă văd. Mai dăm o dată, dar revin când... așa, pentru că eu oricum n-am nici Robux ca să vedeți că... Uite că am primit diamante și am dat altă comandă, deci... Da. Dacă vreți să vedeți, ok, vedeți. Mai sunt 3 ore. Apropo, să știți că sunt din alea. Știți voi ce? A, F. Mai încercăm o dată, dar de față cu voi de data asta. Stați puțin. A, F, T, Aft, E, Aft, E, After, P, A, T, I. Deci, stați să mă uit dacă am scris corect. Trei, 2, 1 și... Wow, n-am primit diamante. Păi și acolo la băiatul ăla arăta. Deci nu știu. Următoarea cică este că dacă pescuiești și scrii ei... Bă, ce am văzut pentru... Deci, dacă scrii ei... Fis, suh, inu, gup. Dacă scrii asta în timp ce pescuiești, și că face. Nu vreau să fac o lume, adică... Da, scuzați că e cu fata așa, pentru că trebuia să fiu cu cineva, că până la urmă nu e ceva de moarte. Nu vreau să vă țin mult, pur și simplu tăiem, facem rost de un spiliță. Mergem aici. Nu vreau să vă țin mult. Fata asta poate să o continue dacă îi vrea curuie. Scuzați că am zis curu. Am lag foarte frumos. Asta înseamnă că o să meargă dacă am lag. Nu știu unde trebuia să te pui, dar eu mă pun aici. Facem așa. Sper să nu vină un pește, că nu trebuie să... Și scriem. Ei. I. Bă, da, mai și pescuiesc frumos. Ei, măcar.
știam de asta, sincer chiar nu știam. Scriem. Șap. Ei. E fishy. Gura mică, la mine plouă cu Hans, la voi nici nu pică. Asta e, vă dau flash din antene. Lumea se oftică și gura mică, la mine plouă cu Hans, la voi nici nu pică. Stați puțin că mă cam enervează. Hai să dăm o șansă. 3, 2, dar nu știu ce trebuie să fac, stați puțin. Aici chiar nu știu. 3, 2. What the fuck? Bă! Jur că n-am făcut absolut nimica! Mă jur pe cel mai scump că n-am făcut nimic! Jur pe cel mai scump! Serios, de nu așteptam să fie adevărat. De uitați că mai este. Și acum mai facem încă o dată. Nu cred. Chiar îmi vine să plâng. Wow. Și cam atât cu acest episod, dar vreau să mai încerc încă o dată să văd dacă mai dă încă o dată. Dacă nu mai dă, nu e chiar wow, că nu poți face diamante infinit. Stați așa, hai să scriem la fel cu I mic. Nu. Și un G. Și acum facem și noi. Nu știu cum am dat. Da, cred că am dat greșit. Am dat greșit, fraților. Dar cred că nu mai primești diamante. Trebuie să mai încercăm o dată și asta înseamnă că nu poți face diamante infinite doar o dată. Așa. Ei, dar acum vine dramele. Dar trebuie să vină domnul Pispelică. Nu cred. Fraților, dacă ați încercat, să știți că încercați, că e bine. Asta înseamnă că e un pește greu. Mi-e cam fricat. N-am răcit, sunt foarte bine, pur și simplu mă doare un pic capul după o discuție aici în casă, m-am enervat un picuț. Apropo, eu nu mă pricep să pescuiesc. Așa, I... N-a început nimic, ca să se poată termina. Iai. Sub nicio formă din orgoliu. I... Stați puțin, fraților, că m-am încurcat. Nu. 3, 2. Ei, fishing. Da. Mai încercăm o dată, dar revin după asta. GG Boys, cred că nu merge, trebuie să încercăm și prin altă parte. Dar să știți că am făcut și metal, deci vă recomand să mergeți pe aici.
Da, măcar am primit 2 diamante și am 28 acum. Cred că avem vreo 26-25. Are masă, are tot. Deci vă dați seama ce, nu știu, minune am găsit. Cred că poți doar o dată să încerci. Dar o să mai mergem și în altă parte să încercăm. Ok, revin că o să... Așa, fraților, și-am găsit aici. Cred că nu-i absolut nimic, dar trebuie ceva, cum ar veni, ceva cu pești. Să fiu pește aici. Asta poate merge pe aici. Știu că nu o să meargă, dar poate cine știe. Cât te place, Filip? Sper că nici aici nu merge. Adică am zis că nu merge nici. Ce glumeață ești. De ce-i starea asta astăzi? A zis că o doare capul. Și care e motivul? La text, cred că știu, mi-am dat seama de ce am greșit. Așa la oricine, adică eu nu-ți permis să reacționezi mie așa. Mie nu mi-ai reacționat, dar eu ți-aș permite să reacționezi așa. Să vorbești la mișto, să dai glume, Ce la mișto? Hai să mai încercăm o dată, dacă nu o să mai încerc o dată și de altă parte și asta înseamnă că... Ea probabil a avut niște momente mai tensionate și în continuare ești puțin tensionată. Lasă-le să dea orice părere vor ele, nu le mai lua atât de personal, că nu are nimic cu tine nimeni. Da, nu mai merge. Adică nu mai merge. Și de acolo s-a creat vita mai... În fine, eu voiam să întreb pe Veronica, cum interpretezi tu viața lui Ana? Dar am mers, să știți că Nu era atât de fericit, era destul de trist. am mers. A avut o cameră roșie, Dar sunt foarte tristă că... adică a văzut și el greșeala. Na, eu pur și simplu am primit doar o dată diamante. Acum, fix acum care ați văzut. Deci fugiți rapid și luați. Sunt la ziua 3 și am primit 2 diamante. Asta e un pește mai greu. Da, cam atât cu acest episod. Cred că v-a plăcut și pa, pa!